Vă salut, bine v-am regăsit! În acest episod vreau să vă arăt și dumneavoastră cum se poate înrădăcina vița de vie, simplu, ușor, cu rată de prindere de 100%. Am aici în față vița de vie înrădăcinată. După 3 săptămâni arată așa. După cum se poate observa, are rădăcini. Au început să apară după o săptămână jumate, începe de regulă să apară. Toate au rădăcină. Vedeți? Iar acum să vă arăt și metoda. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să luăm o coardă în partea de jos cu o foarfecă de grădină pe care am dezinfectat-o. Se face o tăietură aproximativ 1,5 cm. Atenție! Vița de vie trebuie să prezinte acest verde, adică să nu fie înghețat, să fie verde. Da? Pe urmă lăsăm 1, 2, 3, 4 mugurași, iar în partea de sus facem la fel o tăiere la 2 cm, 2 cm, 2 cm jumate. La fel, da? Iar acesta este primul butaș pe care îl avem. Îl punem deoparte, o să fac câțiva butași și o să mergem în casă să vă arăt și cum îi înmulțesc. Între timp, într-un borcan am pus apă la temperatura camerei. În apă se poate pune un stimulant de înrădăcinare rapidă. Sunt mai multe produse pe piață. Sau se poate folosi drojdie. De data aceasta eu nu o să folosesc niciun stimulant de înrădăcinare. O să las doar apă. Iar aici am o lumânare. O să am nevoie de lumânare pentru a cicatriza vița de vie în partea de sus. Iar acum o să luăm primul butaș. În partea de jos, după cum ați văzut, am făcut o tăietură. Atenție să nu fie înghețat sau să nu fie uscat. Am lăsat 4 mugurași, 1, 2, 3, 4. În partea de sus, deasupra mugurelui, o să introducem în ceară. Să cicatrizăm zona unde am tăiat. Vedeți? Aici e ceara. Iar în partea de jos, cu un cuțitaș, o să îndepărtăm mugurașul, mugurile. Vedeți? Am îndepărtat mugurele și o să facem câteva crestături. Se face 4-5 crestături ca să poată să dea rădăcina. 1, 2, 3, 4. Și se va introduce acest butaș în apă. Cu partea unde am făcut tăieturile cu cuțitașul și unde am îndepărtat mugurașul se va introduce în apă. Iar în aproximativ maxim 30 de zile va face rădăcină. Am terminat de pus toți butașii de viță de vie în acest borcanel cu apă. Cum am spus, în apă se poate pune un stimulant de înrădăcinare rapidă. De data aceasta nu voi folosi niciun stimulant de înrădăcinare. O să las doar apă. Borcanul îl las în casă, deoarece în casă temperatura este constantă. Iar în maxim 30 de zile o să am și primele rădăcini. Cum am menționat și în materialul video, este o metodă simplă, ușoară, cu rată de prindere de 100%. După 3 săptămâni au rădăcini. Cum am menționat, am folosit ca și cicatrizant ceară, am pus ceară, dar se poate folosi și mastic de altoire.
Eu am folosit ceară de data aceasta. Datorită faptului că au rădăcini, acum se poate transplanta în grădină sau în ghiveci. Dacă butașii punem în ghiveci, atunci în toamnă sau primăvara anului viitor îi putem muta în grădină. Dar se poate liniștit să se pună în grădină. Această metodă de înrădăcinare a viței de vie se poate face atât toamna cât și primăvara. Ați văzut, este simplu, ușor, oricine poate să își înrădăcineze vița de vie acasă, simplu, doar cu apă. Se poate pune stimulent de înrădăcinare, eu nu am folosit, am vrut să las doar apă. Apa, bineînțeles, se schimbă o dată la săptămână și se pune doar, cum să zic, din borcan de 800, 3 degete, până acoperă primul muguraș, cel care l-am eliminat. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal și vă place ceea ce postez, nu uitați să vă abonați. Până data viitoare, vă doresc o zi cât mai minunată. La revedere!